Astăzi voi face o serie de provocări nebune. Prima provocare este din partea lui Dinu. Să beau o cană cu ceai cu 3 linguri de piper negru. Ce este piperul negru? O lingură. Două. Trei linguri. Ce iute? A doua provocare este din partea lui Pașa. Să pun fotografia ei principală la mine. Provocarea este deja îndeplinită. A treia provocare este din partea lui Mihai. Să-i fac o reclamă a canalului lui. Mulțumesc de atenție. Nu uitați să vă alăturați canalului meu.